invit să deschideți Sfintele Scripturi împreună cu mine. De data aceasta la Evanghelia după Matei, capitolul 8, vom citi începând cu versetul 5 până la versetul 13. Evanghelia după Matei, capitolul 8, versetul 5, pagina în Scriptură 930 și 931. Pe când intra Iisus în Capernaum, s-a apropiat de el un sutaș care îl ruga și zicea: Doamne, robul meu zace în casă slăbănog și se chinuiește cumplit. Iisus i-a zis: am să vin și să-l tămăduiesc. Doamne, a răspuns sutașul, nu sunt vrednic să intri sub acoperișul meu, ci zi numai un cuvânt și robul meu va fi tămăduit. Căci eu sunt om sub stăpânire, am sub mine ostaș și zic unuia, du-te și se duce, altuia vino și vine și robului meu fă cutare lucru și îl face. Când a auzit Iisus aceste vorbe, s-a mirat și a zis celor ce veneau după el: adevărat vă spun că nici în Israel n-am găsit o credință așa de mare, dar vă spun, vor veni mulți de la răsărit și de la apus și vor sta la masă cu Avraam, Isaac și Iacov în împărăția cerurilor. Iar fiii împărăției vor fi aruncați în întuneric lor. Apoi a zis sutașului: du-te și facă-ți se după credința ta. Și chiar în ceasul acela, amin. Vă invit să vă reașezați pe scaune. Cred că sunteți în asentimentul meu că în după masa aceasta Domnul e prezent aici și El merită toată slava și gloria și spune careilor că Iisus Hristos este acela. Deci binecuvântat să fie autorul inspirat de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu a scris cartea aceasta a evreilor. M-am gândit că Domnul care cu peste 2000 de ani în urmă s-a atins de robul unui sutaș, apropo pentru cei care nu știți ce înseamnă sutaș, vă spun lucrul acesta pentru că deseori mă duc spre casă și copiii mă întreabă: tati, ce înseamnă neprihănire, ce înseamnă vameș, ce înseamnă sutaș? Copiii care au crescut aici sunt unii termeni care nu îi stăpânesc așa de bine. Pentru cei care nu știți ce înseamnă sutaș, e vorba de un soldat care are sub el alți 100 de soldați pe care conduce într-o bătălie, într-o direcție sau alta. Și el este într-un fel, eu n-am făcut armata, dar nu știu, o fi capitan, sergent, ce o fi, poate cei care ați făcut armata, unul care este deasupra 100 de soldați, în Biblie e denumit sutaș. Hai să o lăsăm așa, că dacă intrăm în denumirile românești prea adânc, s-ar putea să ducă pe unii gândul că dacă îmi duc în România, mă cheamă ăștia la armată și atunci deviem de la ceea ce vreau să vă spun în seara aceasta. Sutaș este un om care are o poziție, un om care este în armată, nu este oricine. Dacă ați fost atenți la pasajul care l-am citit, el spune: Doamne, ai milă, spune un cuvânt, pentru că și eu am oarecare autoritate. Dacă spun unuia să facă, face. Dacă spun unuia să se ducă, se duce. Mă ascultă, pentru că sunt într-o... Așa, omul acesta, un om care, dacă ne uităm atent în Sfânta Scriptură, realizăm că este un om extrem de amabil, gentil, vine frumos la Domnul Iisus Hristos, îl abordează deosebit de frumos, nu-i cere nu știu ce favoruri, nu indică anumite tehnici, ce să facă și cum să facă, ci își dorește un singur lucru. Avea un rob, acum nu știm că era unul dintre cei ce făceau curat în casă, că era unul dintre cei ce se ocupau în unitatea militară unde el era acolo într-o poziție înălțată, nu știm lucrul acesta, dar important este că avea un om care îl slujea, care probabil făcea curat sau probabil aducea, alimente, avea grijă de lucrurile acestui sutaș
și care dintr-o dată spune cuvântul lui Dumnezeu că s-a îmbolnăvit. Uitați-vă împreună cu mine la versetul 6, Doamne, zice omul acesta, robul meu zace în casă slăbănog și se chinuiește cumplit. Nu știm dacă a avut sau nu COVID, dar s-ar putea să fie avut. S-ar putea să fie avut altceva. Important este și esențial este că a avut o boală care l-a pus la pat. Cei care ați avut COVID și ați făcut o formă mai gravă, eu nu știu să vă spun de câte ori am avut COVID. Dar odată am avut o formă foarte gravă și asta vreo 2 săptămâni la pat. Și după aceea mi-am mai ieșit teste pozitive, dar n-am avut niciun simptom. Că așa sunt lucrurile aici, pe pământ. Însă mă duc cu gândul la omul acesta și sincer vă spun la o citire simplă, atentă a pasajului, nu pot să înțeleg. Nu pot să înțeleg ce legătură atât de apropiată să fie avut sutașul acesta cu un rob din casa lui, care dintr-o dată spune cuvântul că s-a îmbolnăvit. Zăcea pe pat, probabil avea frisoane, avea diferite simptome, nu știm sigur, ci singurul lucru pe care îl știm este că se chinuia cumplit. Înseamnă că suferea foarte mult. Vreau în seara aceasta, frați și surori, n-avem cum să ne uităm la omul ăsta bolnav. Omul ăsta a avut destinul lui și Domnul a avut milă de el. Dar vreau să ne uităm în mod special la sutaș, la omul acesta din armată. Știți ce mă frământă foarte mult și ce îmi place la omul acesta? E faptul că omul acesta, peste faptul că era probabil un om școlat în ale tehnicii armatei, peste lucrul acesta avea o credință. Avea o credință deosebită, spune cuvântul un pic mai jos, și știa unde este soluția. Avea o problemă, avea un rezultat, omul bolnav întins acolo, în casa lui, și știe unde să apeleze. Ce îmi place la sutașul acesta deosebit de mult, deși eu nu iubesc armata, vreau să spun așa într-o scurtă paranteză, nici nu iubesc poveștile armatei de la Amvon, nu se-au locul aici. Eram pregătit cu valiza să duc în armată și așa a lucrat Dumnezeu. În ziua în care am trebuit să primesc ordinul de încorporare, am primit rezultatul și de la teologie și a trebuit să mă duc la teologie. Și am zis, Doamne, îți mulțumesc că m-ai scăpat de ei. Și eu nu am fost în armată, că așa a fost situația. După ce am terminat facultatea, armata n-a mai fost obligatorie și așa mai departe. În fine, ce îmi place la omul acesta este următorul aspect. El devine, parcă într-un mod de neînțeles, devine un mijlocitor între Domnul Iisus Hristos și slăbănogul ăla bolnav, care era probabil cuprins de friguri, tot felul de simptome, întins la pat. Devine un mijlocitor, el poartă cumva problema omului respectiv, vine în fața Domnului Iisus Hristos și zice, Doamne, ai milă, robul meu se chinuiește cumplit. Vine în prezența Domnului Iisus Hristos și asta îmi place, faptul că Iisus a făcut multe vindecări pe pământ. De data aceasta, ce îmi place foarte mult este faptul că omul acesta vine nu pentru el, nu pentru interesul lui, nu pentru problema lui, ci vine pentru altul care îl avea în casă și suferea. Adică era un fel de mijlocitor. Credința sutașului nu urmărea în primul rând binele lui personal, ci era direcționată, cum spuneam, spre folosul altuia. Credința sutașului era o credință altruistă, adică se revărsa în afară, pentru alții și pentru cei din jur. Era credința poate unui stăpân cu privire la robul lui. E bine să avem credință pentru noi, dar este cu mult mai măreț să posedăm credința care atrage după sine binecuvântarea altora. Știți că Dumnezeu ne dorește să ajungem la nivelul acesta de credință în care nu numai în dreptul nostru, noi să credem, ci noi să credem pentru alții, nu numai pentru noi, pentru casa noastră, pentru familia noastră, pentru cei apropiați. Dumnezeu dorește nivelul acesta de credință în care noi să credem pentru alții că pot să fie
credință. Nu era parte din poporul Israel. Ascultați-mă ce vă spun. Faptul că era în armada romană, era clar că nu era din poporul Israel. Era din afara poporului Israel, dar el a știut unde să vină, știut unde să bată și cum să... Vă aduceți aminte când Iosif a fost vândut de frații săi? Pentru că timpul e înaintat și vreau să vă spun foarte pe scurt ce mi-am propus și nu vreau nici să depășesc. Zice la un moment dat cuvântul lui Dumnezeu că tot Egiptul a fost binecuvântat din pricina lui Iosif. Pentru că el, Iosif, tânărul Iosif, ajunsese acolo, era iubit de Dumnezeu și Dumnezeu a început să binecuvinteze casa lui Potifar din pricina lui Iosif. A început să binecuvinteze Egiptul din pricina lui Iosif. Pentru că el era un om care trăia sub ascultarea lui Dumnezeu și avea binecuvântările lui Dumnezeu. Este un model de credință pentru noi. Mai sunt câteva exemple de credință. Să ne aducem aminte, Avram, n-am timp acum să citesc foarte mult, dar Avram a fost părintele tuturor. Apoi, nu pot să nu mi-aduc aminte de un alt eveniment din Noul Testament în care au venit la Domnul Iisus Hristos într-o altă circunstanță, 4 oameni cu o targă. Au venit cu un slăbănog și l-au adus pe slăbănogul acesta în prezența Domnului, pentru că au știut și au crezut că Domnul îl poate vindeca. Au făcut cum au făcut și au făcut loc, au ajuns acolo și Marcu, capitolul 2, versetul 5 spune așa: când le-a văzut Iisus credința cui? Credința celor 4. Nu credința celui care era pe o targă, că ăla era aproape inconștient. Îl aștepta să-i dea primul ajutor cineva. S-a nimerit să fie Domnul Iisus acolo, că dacă n-ar fi fost, probabil s-ar fi dus. Scurtă paranteză vreau să fac aici. N-am înțeles de ce în drumul acesta în România m-am dus să vizitez sora mea la un moment dat în zona Târgu Mureș, s-a mutat. Și la un moment dat GPS-ul ne-a băgat pe o străduță paralelă așa cu șoseaua. M-am gândit, sora mea asta nu fi avut suficienți bani, deci a luat o casă în deal undeva, așa, izolat. Zic, nu, ceva nu se poate. GPS-ul ne-a dus pe undeva prin spate. Am mers încet, am zis să nu intrăm într-o groapă, să rămânem acolo, să nu mai ieșim sau ceva. Era foarte spăimântător la un moment dat. Crengile, în fine. Ajungem pe străduța aceasta, paralelă cu strada principală și la un moment dat soția zice, stai un pic, dă înapoi. Am crezut că am ratat ceva, dar n-aveam ce să ratez. Drumul era îngust, crengile acopereau, erau niște gospodării acolo și zice, dă un pic înapoi. Mi-a dat un pic înapoi, am văzut o bătrânică căzută pe spate în grădină. Era foarte cald, nu se mai putea ridica. Stătea acolo și striga cumva așa, cu un glas înfundat după ajutor. Dar nu putea să se ridice. Ne-am dat jos repede din mașină, am ajutat pe bătrânica aceasta, am zis, Doamne, precis, Tu ai avut un scop cu noi, ne-ai băgat până în fundătura asta, că eu mă temeam să nu cumva rămânem cu mașina pe acolo. Am ridicat-o pe bătrânica aceasta care a zis, am 75 de ani, m-am pus să sap și eu un pic ceapa, dar căldura m-a lovit în cap, m-am picat jos și n-am mai putut să mă ridic. Mi s-au lipit mâinile de spatele ei pentru că stătuse poate mai bine de o oră acolo și transpirația ei se lipise cu pământul din spate și era un fel de lut așa. Am zis, tanti, Doamnă, zic, de ce căutați dumneavoastră aici pe căldura asta la în jur de ora 2-3 în amiază? Păi zice, am vrut să fac și un pic de grădinării, dar de-abia putea vorbi. Ce am vrut să vă spun cu lucrul acesta este faptul că Dumnezeu s-a folosit de noi într-un fel în care n-am putut să înțelegem de ce ne-a deviat GPS-ul la un moment dat, să ajungem, dacă n-ajungeam, eu sunt conștient, probabil femeia aceasta murea, s-ar fi dus. Însă, i-am acordat un oarecare prim ajutor acolo și apoi ne-am văzut de drumul nostru. Frați și surori, vreau să vă spun lucrul acesta. Slăbănogul despre care ni se vorbește în Sfânta Scriptură n-a putut să primească numai un prim ajutor, pentru că dacă ar fi fost așa, o palmă, un pic de apă, un pic de frecție, de masaj, eu mă gândesc că omul care era în armată ar fi făcut orice ca să-l salveze. Dar văzând că n-are ce să facă și că nu-l poate ajuta, era într-o stare atât de gravă, a zis, trebuie să fac ceva pentru omul acesta.
S-a luat și s-a dus și a căutat pe cine? Pe Domnul. L-a căutat pe Domnul în Capernaum, în mulțimea aceea, a venit înaintea Domnului Iisus Hristos și el a zis, Doamne, robul meu zace, se chinuiește. Și Iisus îi spune atât de frumos, am să vin și să-l tămăduiesc. La auzul cuvintelor acestora, omul acesta zice, Doamne, eu nu sunt vrednic să vin în casa mea. Acum nu știu că o fi avut o casă mai dărăpânată sau o fi avut o casă mai specială și nu știu ce. Dar a zis, nu sunt vrednic să vin. Spune numai un cuvânt și robul meu care e acolo se va vindeca. Dumneavoastră realizați ce credință deosebită avea omul acesta? Adică Hristos să spună un cuvânt aici și omul acesta bolnav, nu știu, 1 kilometru, 2, 10, oriunde ar fi fost, să fie vindecat instantaneu de Domnul Iisus Hristos la cuvântul pe care El l-ar fi rostit. Binecuvântat să fie Domnul! Omul acesta a avut o credință, mare credință. Avram a avut o mare credință. Cei 4 care l-au adus pe slăbănog au avut o credință. Femeia cananeancă a avut credință când a venit în prezența Domnului Iisus Hristos și a zis, și căței se satură cu fărâmiturile de la masa stăpânilor lor. Vreau să vă spun un lucru. Necredința noastră sau puțina noastră credință, frați și surori, pentru că există și o astfel de terminologie. Matei, capitolul 17, versetul 19 și 20. Cunoașteți cuvântul, dar eu nu fac decât să îl repet. Atunci ucenicii au venit la Domnul Iisus și i-au zis deoparte, noi de ce n-am putut să scoatem? Din pricina puținei voastre credințe, le-a zis Iisus. Adevărat vă spun, că dacă ați avea credință cât un greunte de muștar, a zice muntelui acestuia, mută-te de aici, colo și s-ar muta. Nimic nu va fi cu neputință. Și acum revin, necredința noastră sau prea puțina noastră credință, de multe ori poate că afectează pe cei din jurul nostru. Sau pot prelungi clipele de durere ale semenilor noștri. Zic, Doamne, umple-ne de credința necesară, atât pentru noi, pentru familiile noastre, pentru viața noastră de credință, cât și pentru ceilalți din jurul nostru. Doamne, fă-ne niște oameni credincioși care să stea la dispoziția Ta. Bun, hai să ne uităm pe scurt la baza credinței acestui sutaș, pentru că credința acestui sutaș roman se dovedește a fi net superioară oamenilor din vremea lui, contemporanilor din vremea lui, evreilor din vremea aceea. Și lucrul acesta este confirmat chiar de Domnul Iisus Hristos. Versetul 10. Adevărat, adevărat vă spun că nici în Israel, spune Domnul Iisus Hristos, n-am găsit o credință așa de mare. Adevărat vă spun. Și acum Domnul a umblat prin Israel destul de mult, probabil cam 80 de kilometri împrejurul zonei unde a trăit și și-a petrecut copilăria. N-a călătorit mai mult de atât. Dar zice, adevărat vă spun că n-am văzut nici în Israel o astfel de credință așa de mare și credința aceasta constituie o surpriză plăcută pentru Domnul Iisus Hristos. Surpriză plăcută. Știți de ce? Pentru că tot cuvântul ne zice, un pic mai sus, tot în versetul 10, că Iisus s-a mirat. S-a mirat de omul acesta. A fost o surpriză plăcută pentru Domnul Iisus să vadă o credință atât de mare în acest om. Și acum vreau să vă spun faptul că credința aceasta, acestui sutaș, s-a bazat pe 3 elemente. În primul rând, credința aceasta s-a bazat pe persoana Domnului Iisus Hristos. Vedeți? El când a venit în prezența Domnului, el n-a așteptat ca Domnul să îi dea un pic cu teologie pe acolo, să-i spună niște dogme, să-i spună niște standarde, niște obiceiuri, niște tradiții, să îi facă de cunoscut legea Vechiului Testament. Nu, Domnul n-a făcut lucrul acesta, nu i-a adus legile și rânduielile la cunoștință, ci pentru el, pentru omul acesta a fost suficient, ascultați-mă, a fost suficient persoana Domnului Iisus Hristos. A apelat la el, a venit direct la el și a crezut în Domnul Iisus Hristos, socotindu-l marele stăpân, acela care deține toată autoritatea
asupra păcatului, asupra lumii, asupra duhurilor, asupra naturii, asupra bolii. Există un cuvânt în Matei, capitolul 28, versetul 18. Eu sunt conștient că romanul acesta a cunoscut cuvântul acesta și zice cuvântul Domnului acolo, ceea ce de fapt Mântuitorul zice. Iisus s-a apropiat cu ei și le-a zis, toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Știa oare sutașul acesta că Domnul Iisus are toată puterea? Eu sunt convins. Dacă n-ar fi știut că Domnul are toată puterea, n-ar fi apelat la Domnul. Păi credeți că în vremea aceea n-au fost doctori? Credeți că în vremea aceea n-au fost oameni care se ocupau cu tot felul de combinații, de plante, de ceaiuri și așa mai departe? Dar nu! El se îmbracă, se pregătește, se duce, se ia, pleacă de acasă și zice, trebuie să mă întâlnesc cu cine? Cu Domnul Iisus Hristos. El a avut credință în persoana Domnului Iisus Hristos. El n-a așteptat când a venit în prezența lui Hristos să-i spună Domnul, păi știi, dar trebuie să, ca Naaman, du-te să te scalzi sau fă anumite ritualuri. Nu! Aștepta numai să vorbească cu Domnul. Și aștepta din partea Domnului ce? Un singur cuvânt. Spune numai un cuvânt, a zis el, umil, simplu. Spune numai un cuvânt și robul meu va fi vindecat. A crezut în persoana Domnului Iisus Hristos. E important, frați și surori, să știm pe ce se bazează credința noastră. Să știm că credința noastră se bazează pe persoana lui Hristos, care are toată puterea în cer și pe pământ. Și numele căruia trebuie să se plece orice genunchi din cer, de pe pământ și de sub pământ. Binecuvântat să fie Domnul. Apoi încă un lucru. Spuneam, credința acestui sutaș s-a bazat pe 3 elemente și primul a fost persoana Domnului Iisus. Cel de-al doilea element este autoritatea absolută a cuvântului lui Dumnezeu. Există în Evanghelia după Luca, capitolul 1, versetul 34, un verset care spune acolo în felul următor. Ascultați! Căci niciun cuvânt, Luca 1 cu 37, niciun cuvânt de la Dumnezeu nu este lipsit de putere. Credeți oare că sutașul acesta a știut aspectul acesta? Păi ce a așteptat el de la Domnul? Un cuvânt. Și aici completează cuvântul și zice, niciun cuvânt de la Dumnezeu nu e lipsit de putere. El a așteptat un cuvânt din partea Domnului Iisus Hristos. Și puterea aceasta absolută a cuvântului lui Dumnezeu, eu cred că el și-a pus încrederea în ea. Un om care face miracole, probabil a fost în apropiere când s-au întâmplat alte miracole pe care la rândul lui poate le-a văzut cu ochii. Sau poate au fost soldați sub comanda lui care au zis, șeful, știi? Am fost ieri pe strada aceea, a fost cineva, un bărbat îmbrăcat așa, mai simplu de felul lui, smerit, așa, nu dădeai 2 lei pe el. Dar a deschis ochii orbilor, a vindecat șchiopii, a vindecat ologii, a vindecat în ochii noștri, poate am văzut pe cei care au fost plini de lepră. Și știți că nu este o boală mai grea și mai oribilă pe pământul acesta ca lepra. Să curgă carnea, nasul, ochii, să curgă, să nu mai... Am văzut cu ochii noștri, poate i-au spus soldații la Domnul Iisus Hristos. Și atunci el a venit la Domnul și a zis, Doamne, spune numai un cuvânt și robul meu se va fi vindecat. Sutașul vine la Iisus nu pentru sine însuși, ci vine pentru robul lui. El se folosește de credința sa pentru a duce omul acesta în prezența lui Iisus Hristos, pentru a aduce în prezența lui, chiar dacă era prin metoda aceasta proxy, care însemnează la depărtare. Dar, în realitate, știți ce s-a întâmplat? A venit el în prezența lui Iisus. Când ești un mijlocitor pentru alții și vrei să aduci pe alții în prezența lui Iisus Hristos, primul lucru care se întâmplă e faptul că tu vii în prezența lui Hristos. Tu vii în prezența Domnului Iisus Hristos și vreau în seara aceasta, nu mai îmi rămâne foarte mult timp la dispoziție, dacă e să mă încadrez, dar vreau în seara aceasta să vă spun care este rolul credinței tale pentru mântuirea altora. Când vii tu în prezența lui Iisus Hristos pentru alții, tu ești primul care te întâlnești cu Domnul. De tine se atinge Domnul prima dată. De aceea vreau să vă încurajez în seara aceasta, fiți niște mijlocitori pentru alții, de remarcat faptul că sutașul îi prezintă situația robului pe care îl avea, fără să ceară vindecarea lui în mod explicit. Hai să ne uităm pentru câteva secunde la versetul 6.
Doamne, robul meu se zace în casă slăbănoc și se chinuiește cumplit. Nu-i spune mai mult de atât. Foarte simplă descriere. Dar în primul rând, vine în prezența Domnului, crede că el poate să fie vindecat de Domnul Iisus Hristos și crede în obiectivul acesta. Dumnezeu e la lucru. Crede că Dumnezeu se poate atinge. Dumnezeu poate să facă minuni. Ce face sutașul aici? Când stă în prezența Domnului Iisus Hristos, își exprimă sentimentul de milă, de compătimire. Avea sentiment de milă pentru omul acela bolnav, îl compătimea, avea milă pentru el. Oarecum, pe de altă parte, nu pot să nu mă gândesc că era pe aceeași undă cu învățătura Domnului Iisus Hristos. Și ce spune Mântuitorul în Matei, capitolul 9, versetul 13. Matei 9, versetul 13. Duceți-vă de învățați ce însemnează milă voiesc, chiar nu jertfă, căci n-am venit să chem la pocăință pe cei neprihăniți, ci pe cei păcătoși. E oarecum în același sentiment cu Domnul Iisus Hristos. Milă, avea milă față de omul acesta. Matei, capitolul 12, versetul 7, un alt cuvânt. Zice Domnul acolo, dacă ați fi știut ce înseamnă milă voiesc, chiar nu jertfe, n-ați fi osândit pe niște nevinovați. Care este sentimentul care domina persoana Domnului Iisus Hristos? Milă. I s-a făcut milă de gloate, erau flămânde, erau bolnavi, erau obosiți. Și Domnul avea milă aceasta. La fel a avut-o și sutașul acesta, a avut un sentiment de milă, de compasiune. Dar Domnul a apreciat mult atitudinea aceasta a sutașului când a văzut ce sentimente nobile avea și era însuflețit. În versetul 7, Iisus i-a zis, am să vin și să-l tămăduiesc. Binecuvântat să fie Domnul. Iată că credința acestui om nu s-a bazat pe minunea propriu-zisă, ci pe cuvintele Domnului. Pentru că versetul 8, versetul următor, vrea să rămână puțin acolo. Doamne, a răspuns sutașul, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, ci zi numai un cuvânt și robul meu va fi vindecat. Vreau să remarcăm ceva foarte important aici. Mai întâi cuvântul, apoi vindecarea. Zi numai un cuvânt. Cine este cuvântul? Ioan 1:1. La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Cine este cuvântul? Cuvântul este Hristos, Logosul este cuvântul. Zi numai un cuvânt, mai întâi Hristos, persoana Lui și apoi vindecarea. A avut o abordare foarte corectă, foarte bună omul acesta. Sigur că ar trebui să continui, dar nu știu cum să procedăm, pentru că mi-am propus să vă spun mai multe lucruri, da? Timpul este foarte limitat. Câteva lucruri vreau să vă spun pe scurt. Despre legătura acestui om cu robul său și cu Domnul Iisus Hristos. Vedeți, sutașul nu este nimic altceva decât un intermediar care stabilește legătura între cei doi, între omul bolnav și între Domnul Iisus Hristos. Și adevărata credință, vreau să vă spun aici și să înțelegem, se străduiește să ducă și pe alții la Hristos. El s-a dus cu problema acestui om, a avut o credință reală care a făcut legătura între Dumnezeu și om. Și vreau să înțelegem un lucru aici. Credincioși veritabili, credincioși adevărați, sunt niște constructori de poduri, sunt niște făcători de punți, dacă vreți, între cer și pământ, niște telefoniști care stabilesc legătura între nevoia omului și Dumnezeu. Zic Dumnezeu să ne facă și pe noi niște mijlocitori. Una dintre rugăciunile noastre de bază la timpul de rugăciune este aceea de a mijloci. Și cuvântul lui Dumnezeu ne învață să mijlocim, să ne rugăm pentru toți oamenii, Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Câteva exemple de mijlocitori. Avram, vă aduceți aminte de Avram care mijlocește pentru Lot care era în Sodoma și Gomora și zice, Doamne, fie-ți milă, dacă ar fi măcar atâția, măcar vei nimici Tu, mijlocește pentru... Apoi, Moise, nu pot să nu mă gândesc la Moise și de fiecare dată când mă gândesc la el, se ridică pe mine, cum se zice în românește. Știți de ce?
Ascultați-mă, poporul Israel păcătuise. Moise stă în prezența lui Dumnezeu și zice așa, eu n-aș putea să zic ca el și vă spun adevărul. Doamne, scoate-mă pe mine din cartea vieții, dar iartă-i pe ei că au păcătuit. Iată un astfel de mijlocitor ca Moise. Cine ar fi putut să stea în fața noastră azi să zică, Doamne, scoate-mă pe mine din cartea vieții, dar iartă pe Maria, pe Grigore, pe Vasile, pe Vali și așa mai departe. Cine ar putea să spună? Când mă gândesc la Moise, nu pot să cred ce mult a iubit Moise poporul Israel și ce au făcut ei cu Moise. Totdeauna cârteau împotriva lui și ziceau, Moise, ne-ai dus aici, dar nu ne-a fost nouă bine în Egipt. N-am avut noi castraveți și lubeniță și de toate din belșug, ne-a adus aici să murim de foame. Și Moise a zis, stați liniștiți, că suntem în pustie, dar Dumnezeu va purta de grijă. Iată curge apă din stâncă, iată Dumnezeu trimite mana, iată Dumnezeu trimite prepelițe, stați liniștiți! De multe ori au vrut să-l omoare pe Moise cu pietre. Și Moise în stare să se ridice înaintea lui și să zică a poporului, Doamne, mai bine ia-mă pe mine, scoate-mă pe mine din cartea vieții tale, dar iartă poporul acesta care s-a răzvrătit împotriva ta. Un exemplu extraordinar de mijlocitor. Apoi, încă unul vreau să vă dau un alt exemplu. Pavel mijlocește pentru compatrioții săi evrei și la fel are o atitudine poate de neînțeles din punct de vedere omenesc, dar face lucrarea aceasta de mijlocire. Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. Repet, mijlocind pentru alții, de fapt ne aducem pe noi în prezența lui Hristos. Venim noi în prezența Domnului Iisus Hristos și stăm în prezența Lui și apoi El lucrează în dreptul problemelor. Nu pot să nu mă gândesc la efectul acestei credințe adevărate și vă spun sincer că a trebuit să tai mult din mesaj, că timpul s-a scurs. Dar credința aceasta adevărată a sutașului acestuia a fost deosebită, a fost extraordinară, pentru că în versetul 13 Domnul îi împlinește dorința lui și în ceasul acela. Știți, frați și surori, că efectul credinței este potrivit cu măsura credinței noastre. De aceea zice Domnul, facă-ți-se după credința ta. Apoi, nu pot să nu mă gândesc la faptul că credința veritabilă dă o tămăduire de plină. Vedeți, omul acesta n-a fost vindecat așa numai să simtă un pic mai bine, să ridice și el de acolo. Nu, a fost vindecat pe deplin. Și Hristos l-a vindecat chiar dacă nu era acolo, era undeva, cine știe la câtă distanță. Apoi, credința veritabilă lucrează prin dragoste. Și spune Apostolul Pavel în Galateni, capitolul 5, versetul 6, și aș vrea să citesc lucrul acesta și apoi mă apropii încet de final. Galateni, capitolul 5, versetul 6, căci în Hristos Iisus nici tăierea împrejur, nici netăierea împrejur n-au vreun preț. Și atenție ce prețuiește Domnul, credința care lucrează prin dragoste. Credința care lucrează, degeaba ai credință dacă credința ta nu lucrează prin dragoste. Dacă lucrezi cu credința și cu sabia și tu zici că ai credință, dar numai tai în stânga și în dreapta, n-ai dragoste, n-ai făcut nimic. Nu ești unde trebuie. Credința veritabilă lucrează prin dragoste. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Întotdeauna abordați problema cu dragoste, în dragoste. Când cade cineva, ridicați-l voi care sunteți duhovnicești cu Duhul blândeții, ridicați-l. Cu dragoste faceți lucrul acesta. Altfel nu e credință veritabilă. Credința veritabilă biruiește lumea. Mai citesc un verset, 1 Ioan 5 cu 4. Și aș vrea să... 1 Ioan 5 cu 4. Pentru că oricine este născut din Dumnezeu biruiește lumea. Și ceea ce câștigă biruința asupra lumii este ce? Spuneți dumneavoastră, credința noastră. Credința noastră. Frați și surori, toate relațiile dintre om și Dumnezeu se bazează pe credință. E de fapt o încredere reciprocă. Noi avem încredere în Dumnezeu, Dumnezeu are încredere în noi că nu-L trădăm, că nu-L părăsim. Dar o credință vie,
O credință alimentată de dragoste, de milă pentru alții, poate să aducă schimbări importante și binecuvântări nespuse în viața acestora. Haideți să ne ridicăm pe picioare. Vreau să închei. Vreau să vă spun în final faptul că dacă Domnul ne supune principiului acestuia, pe care l-a enunțat de mai multe ori, facă-ți-se după credința ta. De ce? De ce eu cu tine, noi toți, care suntem prezenți în casa lui Dumnezeu astăzi, aici, de ce ne-am mulțumit cu o credință mică? De ce ne-am mulțumit cu o credință firavă, slabă? De ce am face lucrul acesta? N-ar trebui oare să ne rugăm și noi ca și ucenicii? Mărește-ne, Doamne, credința, ai milă de noi. Dacă credința noastră e slabă, mărește-ne, Doamne, credința. Frați și surori, închei cu gândul acesta, să ne luăm în serios rolul acesta de mijlocitor pentru alții, pentru oameni, pentru că rolul de mijlocitor înaintea lui Dumnezeu pentru alții e deosebit de important, dar să avem credință. Să nu ne părăsească credința. Binecuvântat să fie Domnul. Închei mesajul aici, a trebuit să-l scurtez un pic, dar aș vrea să încheiem cu rugăciune. Și în rugăciunea aceasta de final vreau să vă spun, frați și surori, vreau să venim în prezența lui Dumnezeu. Eu nu știu, eu vă văd ca oameni, cu ceea ce vede ochiul, dar Dumnezeu vede inima voastră. Eu nu știu cât de mare credința în viața ta, în inima ta. Eu nu știu, poate să fie atâta, poate să fie cât un bob de muștar enorm de mică. Aș vrea să te uiți în ființa ta și să te analizezi, Doamne, credința mea, pentru că suntem învățați de Sfânta Scriptură, pe voi înșivă, încercați-vă dacă sunteți în credință. Și dacă suntem în credință, trebuie să ne încercăm, să ne testăm. Doamne, cât este credința în mine? Dar dacă am credință foarte mică, cer în seara aceasta împreună cu mine, la rugăciunea de final, de încheiere, Doamne, mărește credința noastră. Credința noastră să fie din ce în ce mai mare, crescândă, pentru că, ascultați-mă, umblarea noastră cu Hristos, de fapt, de zi în zi, însemnează credința noastră este crescândă, pas cu pas, treaptă cu treaptă, noi urcăm în credință. Dar nu ne putem lăuda cu 10 ani de credință, 40 de ani de credință și când e vorba ca să credem pentru cineva bolnav cu cancer, noi să avem îndoiel. Păi o fi cum o fi, Dumnezeu i-a purtat de grijă, știu eu. Nu! Noi trebuie să credem întru totul, din toată inima, să credem pentru oamenii de lângă noi, care pierd în fiecare zi. Noi trebuie să avem credință pentru semenii noștri, că să ne rugăm pentru ei și să-i chemăm la pocăință, că vine vremea când Hristos va zice atât, destul, și închide ușa neamurilor. Și ce vor face atunci? Ai credință în seara aceasta pentru neamurile din familia ta, care nu-L cunosc pe Domnul. Ai credință pentru cei care se complac în păcate, cărora le place discoteca, le place țigara, le place alcoolul, le place pornografia, le place curvia, le place gunoaiele lumii acesteia. Ai credință pentru el sau pentru ea, că tu o știi bine, că Dumnezeu va aduce ziua mântuirii și pentru el și pentru ea. Dar te întreb în seara aceasta și ei, cum poți să ai credință pentru altul dacă tu, când e vorba să-ți dovedești credința ta autentică pentru Domnul, de multe ori ți se pare mult sau greu să vii la biserică? De multe ori ți se pare mult cald sau poate nepotrivit și stai în confortul casei tale. Frați și surori, a venit vremea să trăim prin credință. A venit vremea să dovedim că suntem oameni credincioși. Oameni care îl iubim pe Domnul, că noi nu umblăm prin vedere. În lumea aceasta, da, umblă prin vedere, dar noi trăim prin credință și umblăm prin credință. Da, sigur că e ușor. E ușor când ai bani, nu umbli prin credință. Când ai toate credit cardurile în buzunar, nu umbli prin credință, atunci umbli prin vedere. Dar când nu le ai, ce te faci? Când te aduce Dumnezeu în situația în care să umbli prin credință, unde ajungi? Ce faci? Cum te vei raporta? Hai să venim înaintea lui Dumnezeu. În rugăciunea aceasta de final, îi mulțumim Domnului pentru părtășia din locul acesta, dar aș vrea să-i rugăm pe Domnul, Doamne, dă-ne o credință mare, mărește credința noastră, ajută-ne să fim din ce în ce mai credincioși, să căutăm fața Ta, pentru că noi știți ce suntem tentați să căutăm? Mâna Domnului. Doamne, dă-ne, Doamne, fă-ne. Nu, fața Domnului, când te uiți la El, zice cuvântul, te umpli de bucurie, de pace. Intrăm într-o rugăciune. Mulțumim Domnului pentru seara aceasta și îl rugăm pe Domnul să ne umple de credința dată Sfinților odată pentru totdeauna, ca ea să fie crescândă în noi. Amin.